Câteva subliniere aș dori să fac și eu în continuare celor spuse de fratele Andrei. Mă gândeam întâi de toate că aceste îndemnuri, aceste gânduri frumoase pe care le transmite Apostolul Pavel, vin dintr-o inimă plină, vin dintr-o ființă care se bucură. Apostolul Pavel, așa cum s-a mai spus și altă dată, era închis, era în suferință, fără îndoială, era în lipsuri, dar cu toate acestea, inima lui este o inimă care se bucură și se bucură mult. Și nu numai atât, inima lui dorește să crească în această bucurie. Când se spune aici, faceți-mi bucuria de plină, însemna ca, într-adevăr, prin ceea ce trebuiau să facă acești credincioși, ar mai fi adăugat ceva, o fracțiune, o centimă, ceva la bucuria lui, ca să-i împlinească această bucurie pe care el deja o avea. Se bucura pentru Evanghelie, se bucura chiar dacă era vestită în condiții neprielnice, se bucura de Domnul Iisus Hristos, se bucura că urma să plece acasă dacă Domnul îl chema, se bucura dacă rămânea între frați și așa mai departe. O inimă mulțumită, spune în Cartea Proverbelor, este ca unul care are permanent un ospăț necurmat. Un om cu o inimă, repet, plină de bucurie, un credincios care însă dorește ca această bucurie a lui să fie, pe de-o parte, împărtășită credincioșilor, deci transmisă credincioșilor de la Filip și nu numai, și pe de altă parte, el însuși să poată să-și sporească acest bazin al inimii lui de bucurie. Pe de altă parte, un alt lucru la care mă gândeam era și faptul că Apostolul Pavel, deși era în temniță, probabil într-o subterană, vorbește și se află din punct de vedere spiritual undeva sus. Iar în fața lui, într-un sens metaforic, înaintea lui, stau acești credincioși care erau liberi, care se bucurau de adunare și în adunare, și cu toate acestea, Apostolul Pavel, cel din subterană, din temniță, cu siguranță este cu mult deasupra lor, în foarte multe privințe. Și deși această realitate o trăiește Apostolul Pavel în relația lui cu credincioșii de la Filipi, el spune, eu mă văd jos, eu mă văd mai jos decât cota zero, dacă aș putea spune așa. Și îndeamnă și pe credincioși ca, chiar dacă li s-ar părea că ar avea o situație bună sau înaltă, să privească la alții mai presus decât la ei înșiși. Un om care este așezat la înălțimea pe care o dorește Dumnezeu, cum spune Habacuc, alerg pe înălțimile mele, e bine, un asemenea om duhovnicesc poate să ofere credincioșilor din jur, care pot avea împrejurări mai bune decât el, deci poate să ofere și îndemnuri, și mângâieri, poate să ofere și bucurie, așa cum am văzut aici. Pe de altă parte, mă gândeam la ce le cere, dacă vrem, Pavel credincioșilor de la Filipi. Mi-a tras atenția, între altele, cuvântul acesta vreo, și se repetă de 5 ori. Dacă este vreo îndemnare, vreo mângâiere, vreo legătură, vreo milostivire, vreo îndurare. Nu sunt expert în limba română, dar bunul simț îmi spune că acest vreo înseamnă ceva, cât de puțin. După ce cauți mult, poate undeva, și nu găsești mai nimic, mai cauți și poate găsești vreo urmă de, poate găsești vreo fărâmă de și așa mai departe. Este această expresie foarte plastică a limbii române care spune ceva, un sâmbure. Apostolul Pavel nu le cere și nu se așteaptă de la ei să fie plin de îndemnuri, să fie plin de mângâieri și așa mai departe, plin de dragoste. Era de dorit și este de dorit. Dar Apostolul Pavel zice, dacă aveți o fărâmă din această substanță divină,
Din aceste trăsături de caracter, ei bine, nu le lăsați în vreun ungher, ci faceți mie bucuria de plină, sau cu alte cuvinte, depuneți-le în contul meu ca să mă pot bucura de ele și nu numai atât, aceste elemente de caracter, chiar dacă sunt la început sau sunt incipiente sau nu sunt de ajuns, e bine, dacă este ceva în inima credincioșilor de la Filip, bine, aceste lucruri, îndemnare, mângâiere și așa mai departe, apoi acestea pot să stea la temelia unui caracter care să se arate în lucrarea lui. Pentru că alături de această dorință a apostolului de a îi face și lui bucurie, cu alte cuvinte, dacă măturând vasul ființei noastre, lăuntrul ființei noastre, găsim vreo ceva, apoi îl putem bucura pe el, cred că era în inima lui și această nostalgie ca unul care nu-și dorea să se fi ostenit degeaba. El semănase la Filipi nu foarte mult timp, dar în inima lui și în rugăciunile lui și în pledoariile lui, apostolul Pavel investise și în adunarea din Filipi. Și acum când este vorba de a evalua, de a fructifica, de a folosi ceea ce se găsea la Filipi, el nu are mari pretenții. Dar pare a spune, dacă găsiți ceva, dacă mai găsiți ceva în inima voastră, apoi îmi faceți o mare bucurie dacă aceste valori de caracter, dacă aceste valori cerești vor fi puse în lucrare și vor aduce o roadă. Filipenii erau și într-un mod real oameni săraci. În a doua Corinteni, capitolul 8, se spune despre această sărăcie lucie a macedonienilor și prin extensie a filipenilor. Cred că din punct de vedere spiritual, filipenii, cel puțin la vremea în care apostolul Pavel scrie lucrul acesta, erau într-o stare rezonabilă. Mai aveau și, așa cum poate vom vedea în capitolul 4, anumite lucruri de rezolvat, dar din punct de vedere duhovnicesc, cred că erau într-o stare mulțumitoare. Erau oameni care se rugau pentru apostol, erau credincioși care, din sărăcia lor lucie, trimiteau și apostolului ceva pentru nevoile lui, cum se spune la încheierea acestei epistole. Cu alte cuvinte, o biserică săracă în ceea ce privește lucrurile materiale, dar o biserică ce avea în lăuntrul ei, în inima ei, în credincioșii ei, valori cerești. Și apostolul Pavel exprimă această modestie și exprimă această așteptare din partea lui Dumnezeu la valorile reale ale situației lor. Dacă aveți ceva, vreo. E bine, este de ajuns să aveți ceva din aceste valori pentru ca ele să poată să aducă în inima voastră, în viața voastră, în lucrarea voastră, această, cum spunea și fratele Andrei, această notă comună, notă comună, așa cum se sublinea, nu în sensul ca simțămintele, expresiile de dragoste să fie toate copiate, tipizate. Aici este vorba de aceeași sursă. Cu alte cuvinte, să ai sau să avem aceste lucruri, și anume bucurie, simțire, dragoste, un suflet și un gând, să aibă, să se alimenteze, să se exprime folosind aceeași sursă. Sursa dă valoare acestor lucruri și nu uniformitatea lor firească. Așa este și cu sentimentele noastre, cu inima noastră. Deci dacă inima noastră are această sursă a ei în Domnul Iisus Hristos și în dragostea Lui, apoi expresiile inimii noastre pot fi foarte, foarte diferite. Simțămintele noastre, faptele noastre și așa mai departe se judecă înaintea lui Dumnezeu, repet, nu după numărul lor, nu după întinderea lor, ci se judecă după substanța lor. De unde vin acestea? Iar dacă ele vin într-adevăr dintr-o substanță sau dintr-o natură cerească sau lucrată de Dumnezeu, e bine, acestea pot să dea la iveală această unitate pe care o face Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Reciteam de dimineață, între altele, din cartea aceasta a domnului Teodor Popescu, 1 Corinteni, și mi-au plăcut mai multe cugetări, între altele mi-aduc aminte de aceasta. Spune adânsul de felul în care ne putem exprima anumite stări de inimă.
Și spunea dânsul, unii sigur că își pot exprima prin viu grai stările de inimă între frați, alții, spunea dânsul, scriu scrisori, dar scriu cu cerneală din călimarea diavolului. Și a scrie o scrisoare cu cerneală, repet, citesc, din călimarea diavolului, însemna să scrii ceva sau să adresezi unui frate, fie reproșuri, fie nemulțumiri, fie răzvrătiri, fie tot ce vrei. Așa și aici. Dacă sunt bucurii, nu pot spune de bucurii, dacă sunt elemente comune care se adune pe anumiți oameni și aceste elemente comune vin din cămara celui rău, îi poate face una, dar la rău. Îi poate uni, dar în rău. Îi poate uni, dar făcând celor din jurul lor multe, multe rele. Și, din potrivă, în măsura în care aceste elemente de caracter, repet, vin sau sunt lucrate dintr-o natură cristică, din prezența Domnului Iisus Hristos, acestea împlinesc bucuria apostolului, împlinesc bucuria fraților și mai apoi lucrează, într-adevăr, simțăminte de la el, bucurie cerească, dragoste și așa mai departe. Apoi e această punere în lucrare, nu a unor lucruri, nu a unor valori, ca să spun așa, de dimensiuni mari. Vreau deci ceva, dar care este din Dumnezeu, această punere în lucrare a ceea ce a dat Dumnezeu, o fărâmă din binecuvântările Lui, o fărâmă din caracterul Domnului Iisus Hristos, această punere în lucrare face ca, într-adevăr, să se schimbe atitudinea inimii noastre și atitudinea ființei noastre. Pentru că acest îndemn, nu faceți nimic din duc de ceartă sau din slavă de șartă, vine pe fondul acestor lucruri pe care Apostolul Pavel le descoperă în cei credincioși și îi ajută să le pună în lucrare. Altfel, dacă ai spune și dacă ne-ar spune cineva de o manieră, eu știu, formală, nu vă certați, nu faceți cu tare lucru, nu vă mâniați, ei bine, sunt deseori cazuri în care, în natura noastră, în inima noastră, parcă am dori să nu fim așa. Dar dacă nu avem în noi acea putere de viață a Duhului lui Dumnezeu, ei bine, aceste îndemnuri care sunt foarte bune și de dorit, nu găsesc niciun ecou în viața noastră. Și atunci constatăm deseori zădărnicia eforturilor noastre, constatăm deseori eșecul unor aspecte din viața noastră. De aceea, repet, când spune nu faceți nimic din duc de ceartă sau din slavă de șartă, lucrurile acestea Apostolul Pavel le spune de o manieră inspirată după ce îi îndeamnă să pună în lucrare ceea ce Dumnezeu a așezat în inima lor. Nimic din resursă umană nu poate să aducă o roadă duhovnicească. Putem fi oameni, poate, blânzi sau cum se cade, prin firea noastră naturală. Să spui, cu tare este un om cum se cade și poate că este așa. Cu tare este un om darnic și poate că este așa. Cu tare este un om răbdător și poate că este așa. Dar dacă aceste virtuți au rădăcină în firea pământească, roada lor va fi una amară. Și, din potrivă, dacă aceste trăsături de caracter își găsesc rădăcina sau și-au rădăcina în trăsăturile de caracter ale Domnului Iisus Hristos, atunci acestea se transformă realmente într-o putere de viață. Și când Pavel spune, nu faceți nimic din duc de ceartă și luând lucrurile acestea prin harul lui Dumnezeu și punându-le la locul lor, putem să împlinim, cred, cu credincioșie un asemenea îndemn. Și mai spun un lucru și cu asta închei, în smerenie, fiecare să privească pe altul mai pe sus de el însuși. Apostolul Pavel în niciun caz nu privea, ca să zic așa, cu oarece regret sau gelozie, dacă m-aș putea exprima așa, la frații săi de afară. Să spună, voi sunteți bine, chiar dacă sunteți sărași, sunteți oameni liberi, vă sculați când vreți, mergeți la treaba voastră, eu știu, pardon, vă întâlniți în adunare, cu alte cuvinte aveți o viață liberă. Eu sunt un rob, eu depind de bunăvoința sau de programul închisorii, mă rog, cu atâtea și atâtea alte privațiuni, deci cu alte cuvinte, situațiile lor erau complet diferite. Și cu toate acestea, Apostolul Pavel știe și este învățat de Dumnezeu să trăiască o smerenie copleșitoare. Din ceea ce scrie, poți desprinde limpede concluzia
că inima lui era mult mai plină de bucurie decât inima filipenilor sau corintenilor sau a altor credincioși, că el era în Domnul Iisus Hristos mai mulțumit decât oricare dintre noi și cu toate acestea el rămâne un om smerit. Rămâne un om smerit și privește pe acești corinteni și pe alți și îndeamnă și pe ei ca pe niște oameni în care Harul lui Dumnezeu a lucrat atât de minunat și a înălțat atât de sus. Privește întotdeauna la cei credincioși prin prisma răscumpărării care este în sângele Domnului Iisus Hristos. Sigur că atunci când cuvântul ne îndeamnă să putem avea relații frățești între noi, să putem avea atitudini frățești între noi, aceste atitudini frățești pot să se materializeze fără îndoială în măsura în care inima noastră este lucrată de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Adminteri, lucrurile vor deveni doar literă de poruncă, de lege, dar nu vor avea acea substanță de viață care să ne ajute să le putem și împlini. Domnul să ne ajute, cred că s-a mai spus pe aici prin adunare, acea experiența fratelui Teodor Popescu, care tot așa și dânsul, sigur, privind la multele slăbiciuni care erau chiar și în vremea dumnealui în adunare și la oameni care erau de condiție, unii dintre ei de condiție foarte modestă, dar erau gălăgioși cât se poate și cu nemulțumiri cât se poate, și domn Popescu încerca și dânsul amărăciunea aceasta în sinea dumnealui și scria fratelui Dumitru Cornilescu, cel care a tradus Biblia, cum să privească dânsul, care era lucrător în adunare, era un om de referință, cum să privească pe un asemenea om, care era un om de joasă factură și un om răzvrătit și un om problematic, cum să-l privească mai pe sus decât pe el însuși. Citim versetul acesta. Și când primește răspuns la scrisoare, sigur că fratele Cornilescu i-a spus: Teodor, tu ești fiu de preot, tu ai avut parte de o educație aleasă, omul acela poate s-a născut într-un bordei și nimeni nu l-a învățat ce e bine și ce este rău, tu ai avut niște condiții într-adevăr deosebite să ajungi preot, deci în elita societății, omul ăsta poate a ajuns pe stradă și așa mai departe, și cu toate acestea, și pentru tine și pentru el, Domnul Iisus Hristos a plătit același preț, dar pe el l-a scos dintr-un adânc, pe tine te-a scos probabil mai de la suprafață, dar și unul și altul aveți același preț, și de aceea omul acesta, pentru că este o lucrare monumentală a Harului Dumnezeu, merită să-l privești mai pe sus decât pe tine însuți. Experiențe de viață, lucruri pe care le primești dacă ai inima deschisă să-ți vorbească cuvântul lui Dumnezeu și să te poți asemăna cu Domnul Iisus Hristos. Domnul să ne ajute ca din parcurgerea acestei frumoase epistole să putem într-adevăr nu doar învăța lucruri care să ne fie de folos pentru înțelegerea noastră, ci să putem experimenta cât mai multe din lucrurile practice pe care această epistolă le pune înaintea noastră. Amin. Amin.